Fiți alături de noi! Chiar dacă e făcută cu speranță, orice incursiune în lumea bolii și a suferinței implică o mare responsabilitate. O speranță slabă e mai folositoare decât o deznădejde puternică, dar o speranță falsă e mai dăunătoare decât o descurajare adevărată. Conștienți de aceste adevăruri și motivați de o speranță autentică, vom spune că până acum Ganoderma a adus vindecare și alinare în nenumărate cazuri, cum ar fi cancer, afecțiuni cardiovasculare, afecțiuni ale sistemului digestiv, alte boli interne, afecțiuni dermatologice, afecțiuni ale sistemului nervos. Nu în ultimul rând, Ganoderma întărește sistemul imunitar, realizează o detoxifiere foarte eficientă, acționează ca un tonic general, antitusiv și sedativ. Puteți oferi și altora acest material, cerând celor interesați să-l contacteze pe proprietarul acestui CD. Guvernul Japoniei a introdus Ganoderma în lista oficială a tratamentelor pentru cazuri de cancer. Guvernul Australiei le oferă gratuit în anumite afecțiuni. Iar la noi în țară, tot mai mulți medici le promovează cu succes. Și dumneavoastră puteți beneficia acum de o gamă variată de produse cu extract de Ganoderma, care au la bază un standard al calității ireproșabil, cercetător cu experiență și o tehnologie de vârf din care este exclus orice aditiv chimic. Alte informații și materiale puteți solicita la telefon 0741 941 756. Reputația dumneavoastră contează. Și pentru că oamenii uită de multe ori să-și ia tratamentele, dar nu și cafeaua, noi vă recomandăm o combinație între cafeaua naturală braziliană, decofeinizată prin procedee ecologice, și extractul de Ganoderma, adică prima cafea sănătoasă din lume. Aceasta nu doar că elimină factorii de risc și contraindicațiile, dar mai și posedă un bogat complex de elemente active cu proprietăți medicale remarcabile. Cafeaua cu extract de Ganoderma e disponibilă în mai multe variante, toate combinate cu maestrie și gust. Ciocolata caldă este o băutură pentru toate vârstele, excelentă pentru copii, nu conține cofeină. Pentru afecțiuni mai severe, vă recomandăm suplimentele nutritive cu extract din Ganoderma sau din miceliul Ganodermei. Alte efecte remarcabile sunt aduse în atenția noastră prin combinarea Ganodermei cu diverse plante medicinale. Ceaiul din Ganoderma este un adjuvant folosit în combinație cu suplimentele nutritive. Săpunul și pasta de dinți întrețin o igienă de calitate, dar combat cu succes și multiple afecțiuni dermatologice. Alte sortimente de cafea, cereale, unguente, produse cosmetice și detergenți vor fi introduse în curând pe piața românească. Toate acestea sunt 100% naturale și nu au efecte negative. Ele sunt produse și sigilate în Malezia, în ținutul Kedah, o zonă renumită pentru lipsa de poluare.
Nu încurajați circulația acestui material între persoane care nu se cunosc. Alte informații la telefon 0741 941 756 sau pe site-ul www.afaceridecente.ro. Istoria omenirii nu este marcată cu evenimente foarte fericite. Istoria invențiilor e marcată cu multe critici. Toți aceia care au încercat să promoveze concepte noi și benefice pentru omenire s-au lovit de opoziție și de o gândire foarte rigidă. Întotdeauna vor fi specialiști care se vor simți datori să își exprime îndoielile. E mult mai ușor să te îndoiești decât să cercetezi. Iată de ce vă invităm să vă bazați deciziile pe argumente, pe informații solide și care provin dintr-un orizont suficient de larg. S-ar putea să aveți prieteni minunați, dar nu perfecți. Fiți receptivi, dar și selectivi. Istoria omenirii nu e marcată cu evenimente foarte fericite, dar istoria vieții tale ar putea fi mai bună. Produsele recomandate de noi au generat afaceri incredibile pe 4 continente, plasând compania în fruntea mai multor topuri mondiale. Acum puteți face parte din primul și cel mai avantajat val de investitori europeni, implicându-vă într-o afacere care a adus îmbunătățiri esențiale produsului aflat pe locul 2 la bursa mondială după petrol, și anume cafeaua. Simplificați-vă munca sunând la 0741 941 756. Potențialul este imens și deocamdată fără concurență. Secretul nu e legat de o investiție mare de bani sau timp, ci de o strategie foarte eficientă, legală și curată, care vă poate oferi prin eforturi minime libertatea financiară pe care o doriți. Cine așteaptă până când eficiența unei oportunități va fi recunoscută pretutindeni, va pierde 90% din potențialul ei.